Salutat lumea, bine v-am găsit pe Roblox. Acesta este un minigame foarte distractiv, m-aș putea spune distractiv. Mulți oameni se joacă acest minigame și am zis, hai să încerc. În acest minigame trebuie să ori ești șerif, ori ești aia, ori ești aia. Și tu trebuie să te omori cu ăștia de pe masă, cu acest player. Așa. Să spuneți dacă episodul acesta se aude foarte bine, că o să încerc eu ceva. E telefonul, n-am ce să-i fac. Telefonul, băieți. Și dacă mai puteți Roblox, nu uitați să puteți pe butonul de like. Și hai să începem cu acest clip. Așa. Ok. Ar trebui ăștia să câștige. Așa, au câștigat. Așa, acum ne va trebui să începem. Tot temul de aici în fața mea. Big variantă de 0. Așa, ne văd din cap de Brawl Stars. Nu mi-ajungea că pe Brawl Stars dau de tot ce e de dori. Ah, da. Va veni un episod cu Brawl Stars, nu știu când. Uitați, select mode. Did it. Hai să vedem ce este și cu acest minigame. Clipurile vor fi mai lungi pentru că... De ce? Ala, dacă vreți părerea mea despre Codul și cealalții, tu. Așa. El o să se bate cu cei care au câte un vot, așa. A, nu, el va muri. A murit. Asta. Pa, toți trei, gata, asta e. Așa, nu e cam corect dacă ne punem noi toți trei pe el. Bă, și nu era el killer. Wow. Oh, nu mă omoră pe noi. E perfect. Eu nu-i shotgun-ul? Nu, mă, n-ai ia tu, pică tu, mă, că tot dai mine tu. Tu să pici. Așa, și după cum puteți vedea, această mapă are... a picat el. Are efecte care mie îmi plac. Aceste efecte, adică tu când ai pe unul... Am câștigat! Yeee! Hai să scriem aici un GG. Și după cum puteți vedea, acest telefon chiar n-are lag. Vă recomand cu cea mai tare ocazie. Nu pot să zic că e prea e chiar bun. Are două camere pentru ce să facă poze sau să începe logo. Da. Au. N-a făcut-o publică. Așa. Cum îi place lui. Speriat. El. Ah, bă, că nu eram eu. Hai. Așa, acum continuăm să ne mai jucăm Roblox, poate și cu abonații, poate nu, cu... Nu știu, o să vă las pe acolo numele meu, dacă vreți îmi dați aia, dacă nu mă interesează. Dacă vreți că este un grup, cum vreți voi. N-am zis că e prea devreme să mai vreți un... Ce asta? Nu știu să fac pe el.
tot publicul face asta. Că lui place numai public. Oh, start please. Ce star, mă, mergi tu star? Win. El era motorul de la bun început. Bravo și m-a omorât pe mine, fix pe mine. Dacă avea shotgun-ul, omoream eu pe ăsta de aici și câștigam meciul, da? Dar, na, cum o să am eu shotgun-ul, cum îl omor doar pe el. Atât. Așa. Ne mai putem juca mape de genul altele care tare. Uite, s-a murit așa atât de rapid. Hai să vedem. Tu. Nu. Aici asta bățin. Mă scoate pe mine. Nu. De simt că eu voi fi. Uite, nu, asta am o schimbare de gata. Eu? Nu, tot asta. Hai, du-te pe la, că tot a zis mie. Dacă îmi dă și mie, eu ar stop. Stupid, mână banner, eu. Ia vezi cum îmi dai cu cuțitul ăla în față. Că n-am pe de așa. Am murit. Mă. Dă-i-o câmpii, că vreau așa să omor pe cineva. Vreau să omor pe băiatul ăsta. L-a făcut-o. M-a făcut praf ăsta. Da, am încercat doar. Gigi. Vă rog. Așa. Așa. Hai să vedem. Am uitat una. Hai cu un aplauz. Hai cu nici aplauze pentru el a fost winner, a câștigat, a fost cel mai bun dintre noi. Așa. Ne putem juca mai mult. Cam atât că eu am fost și pa.